Astăzi nu mai vorbesc la puterea cuvintelor despre acel mulțumesc. Din nou nu vorbesc. Vorbesc despre percepții. Și nu o să fie atât de lucrat materialul. Da, suntem cu de toate. Și oamenii văd doar bucăți, iar la percepțiile din online e o întreagă butaforie. Și cineva mi-a zis că arăt ca și cum aș sta pe un oraș roz în online. Adevărul e că nu. Și adevărul e că da, cumva îmi păstrez echilibru în ciuda a tot ce se întâmplă. Și cumva, în ciuda faptului că am o vârstă și aș avea ceva de corectă la fața mea, nu folosesc filtre. Pentru că în online cultivăm falsitatea. Și percepția e: wow, ce fericit e ăla, de ce sunt eu atât de nefericit și de bine și mai nefericit. Iar a planta semințe de bine la mine înseamnă inclusiv a fi onestă cu ce sunt de fiecare dată. Asta nu înseamnă că vin să mă vărs la voi ca la popă, dar percepția nu o pot schimba. Partea mea a poveștii, partea ta a poveștii diferă totdeauna. Și vedem lucrurile diferit. E aceeași poveste, dar cumva o vedem diferit. Zilele trecute m-am jucat cu acel desen cu câte animale vezi. Este evident că nu toți percepem la fel. Nu la fel de mult, nu la fel de intens. Nu cu aceiași ochelari. Nu ăștia de soare. Și da, iar revin, sunt zile în care nu am make-up și mă las așa cum sunt. De fapt, toată viața e o percepție și de data asta, ca exercițiu, îți dau să cauți pe YouTube discursurile lui Seth Anil. Are un discurs pentru TED Talks genial și niște experimente. Și vei vedea că de fapt realitatea este de fapt pură percepție. Și realitatea ta cu realitatea mea s-ar putea să nu se pupe. Și adevărul tău cu adevărul meu s-ar putea să nu se pupe. De aici am un îndemn. Fii mai tolerant. Așadar, exercițiul e să vezi acele videoclipuri dacă nu-ți cumperi cartea și să fii mai tolerant, pentru că avem măsuri diferite și cumva opuse uneori ale adevărului. Te-am pupat, te-am iubit, Corina.